No, bună ziua, oameni buni, și începem iară să jucăm încă o partidă de CSGO. Să vedem ce ne rezervă viitorul. Astăzi nu mai bem bere, că nu mai avem, eu treaz nu pot să joc. Astăzi bem o leacă de vodcă! La zdravie! Nu ar fi tare ca dracu. Să vedem. Ori murim, ori omorâm. Acesta este întrebarea. Dar cred că mai mult murim. Pe cine să alegem? Da, bine. Pe cine să alegem, nu mai apuca pe cine să alegem. Alegem a doua. Merem cu teroriștii astăzi. No. No, haideți băieți. Ne dăm în coace. Na, bine. O murit sau nu a murit? Na. Atât a fost încălzirea. 3 secunde. Acum începem meciul pe bune. Hai să vedem, mă, ce facem cu ăștia aceia, mă. Nu le-ar fi rușine, mă. Nu, nu mă cet. No, hai, da. Bine care va pe geam. Na. Bine. Am murit direct din prima. Că așa e frumos, să mor din prima. E care va pe sus. Nu vine nimeni. Noi, bai, fugim. Nu, hai, da, mă, aleargă, mă. Amețâtule. No, acum ne punem a cei care sare de deasupra. E mort. Hai să vedem. Da, ai murit și tu. Acum care sare e mort. Trebuie să moră. Vino la măcel. Nu ți-ar fi rușine. Uite-l. Ți-am zis că a murit. Mai vine unul. Să ne primim și noi o armă mai bunicică. Stăm ascunși, că așa ne place nouă să stăm ascunși. Văd că nu mere treaba, ia să vedem asta ce face. Moare sau nu moare? Nu mai moare. Hai să mergem. Nu este problemă de război. 90, 60, 90. Intrăm prin casă. Vedem pacia. Vedem, poate găsim pe o femeie dezbrăcată. Dar nu cred. Măcar la ăsta îi dăm în cap. Mâncam Arturu. Acum care vine pe ușă. Nu macia asta. Nu, hai, dar băieții lui tata. Care a intrat pe aici? Care... Ia să vedem. Dreapta stânga, dreapta stânga, dreapta stânga. Deci, acum vin, încep să vină. Pac, mort! Eram sigur. Hai, mai vine cineva. Mort. În cap i-a intrat, mă, am uitat bună, mă. Nu-i ba. Merem în partea a doua. No, bine. Tu timpul. Ala că din a treia trebuie să mor, mă. Cumva tot. No, știam eu că trebuie să mor. No. Nu, păi da, nu? Ce pana... Na, bine! Noi bani! Pa! Pula! O trasă la des. Pul în gură! Unde ești, mă? Opa! Vine unul acolo. No, stai că-i dau eu. No, hai, tata. Nu vine, mă. Îi dă, urcăm pe sub. Suntem infractori! Ce pana mea? No, hai, da. Unde să începi, mă? Unde ești, mă? Nu acolo, nu, bă! No, bine că te duci, mă! No, vezi? Ce fain a fost! Ce fain... Unde pula mea am ajuns, mă? Aici. Dă pe scară urcăm, că mai fain. E ușor, așa. Care vine, țac. Că nimeni nu se așteaptă să coborâm de pe scări. Nu, hai, mă. Așa de pe scări, ușor. No, a murit. Na, bine, băga mea și pula în shotgun-ul tău, Alex.
Să-ți iau shotgun-ul în pulă. Na, că ai murit, mă, pulă. Mort! Muri, mai pula, așa. No, hai da. No, mai vine careva. No, hai da. Nu mă, hai. Care intră pe ușă că îi dau cap, mă. Fut-mă în gură. Na. No, mai vii? Nu mă, hai. No, hai da. Nu mie îmi place tot. Ala e, mă, tot. No, hai da. Mă stăm toce. Care vine îi dăm. Ce pista lui mumă sta. No, hai da, mă, intră, mă. No, o intrat. În mine. Băga-mi-ar pula în el. Aici avem ceva, n-avem. Da, nu-i bai. Trebuie să urcăm iară sus. Mort. Da, avem un orice în cameră. Mort. Dar cum? No, hai, mă, treci face. Vino pe ușă. Vino pe ușă, mă! Ce prost ești. Da, că-i dai o shotgun, lasă-l să vină. No, hai, mă. Ai venit-o un picu. Na, bine, că ai sărit pe geam. Băga-o ștătă în tine. Nu-i bai. Hai da, viteză, cu viteză. Cu viteză de avion, ne urcăm pe acoperiș. Merem încă un pic în jos, încă un pic în sus, aici. Care vine, îi dăm shotgun direct în căpău. Adică, hai da, care vine acum. Bam, bam. Al doilea care-i mort. Care vine încoace acum. Trebuie să treacă prin... A, o tragi pe perete. Nu, credeam că trage prin perete. Ori câștiga teroriștii, mâncam iar pula. Să ne-o mănânce.